Здорово, pațani! Dar voi știți că astăzi eu vreau să vă arăt un Mercedes care a bătut toate vânzările mondiale în 2021. Păi astăzi vorbim de Mercedes GLC. Haideți un pic să ne uităm și ne arată nou Mercedes-ul astăzi. Și o să încep, în primul rând, vreau să încep de la scaune. Și mai exact de și scaune. Pentru că când am mers pentru prima oară în acest Mercedes, am rămas uimit de o chestie. Uimit în sensul rău a cuvântului. Și mai exact, avem un salon de piele, pielea fiind mai dură, dar destul de confortabilă, iar nu-i pe asta la momentul actual. Vreau să vorbesc un pic despre modificarea poziției scaunelor și mai exact, cumva ridicarea spetezei, mai jos, mai sus, iar când mergi vorba de a muta scaunul mai în față sau mai în spate, păi aici apar deja careva întrebări. Și mai exact faptul că Mercedes-ul a decis că, ei bine, facem o completație mai slabă, da, poate un pic mai ieftină, dar noi nu o să punem ca scaunul să se regleze electronic în față și în spate. Și pentru asta eu făcut ca de obicei manual. Și mai exact, aici jos avem un mâner de care tragem și se modifică scaunul mai în față sau mai în spate. Chiar și pernuța asta tot se modifică manual. Băi, nu știu, nu? Totuși, da, eu sunt de acord, dotarea este, da, se modifică, de acord, e totuși un punct a confortului, dar băieți, de-am fășețele electronic și chiar 2021 totuși până la urmă, adică despre ce noi vorbim. Bine, lăsăm asta, mergem mai departe. Nu avem cumva, doar încălzirea în scaune o avem, răcirea o zis că nu trebuiește, e bun. Nu trebuiește. Hai să vedem în spate cum stau lucrurile. În spate, în general, scaunele din spate, mie personal ne spar mici. Chiar ne spar mici. Asta nu înseamnă că nu sunt confortabile. Doar mărimea lor, cumva, mai lasă de dorit. Iată, eu stau foarte lejer aici, chiar și foarte, așa, destul de liber, dar, oricum, aici mi se pare că totuși puțin, dacă era mai lung, era ok, dar totodată înțeleg că dacă era mai lung, eu deja nu mai avem să am spațiu. Pe lângă mulți producători auto, care fac asta în 2023, 2022, 2021, cumva spațiile astea de depozitare, ei le fac ori la pasager, ori la șofer. Ei bine, data asta avem din ambele părți. Și de la pasager, și de la șofer. Ce e și foarte important. De interior ne întoarcem mai târziu. Vreau să mergem să vă povestesc despre portbagaj. Și mai exact. Totuși Mercedes-ul a zis că de să facem o leacă mai ușor pentru proprietar și a pus ridicarea portbagajului electronic sau deschiderea acestuia electronic. Vreau să menționez că aici avem o calitate, un material, mai bine zis, foarte și foarte plăcut la atingere. Eu nu știu cât el o să fie de durabil în timp, dar cel puțin vizual și ca atingere e chiar foarte și foarte plăcut, într-adevăr. Prelata super ok. O dat Dumnezeu, am primit și noi o mașină în care, într-adevăr, prelata e destul de calitativă. Și ca material, și ca duritate, într-adevăr, e foarte calitativă. Și țin să menționez că se ține foarte fixat aici. E chiar dacă și îmblă, tu nu auzi absolut deloc. Poți să o ridici, nu-i nicio problemă. Asta e foarte, foarte fain. Bine, să mergem în continuare. Roata de rezervă se află dedesubt, sau mai exact, iată, în zona asta, acolo jos. Aici avem spațiu foarte mult, într-adevăr e spațiu foarte mult. Din câte observați, proprietarul are niște cabluri de încărcat
trusa medicală, semnul de avarie, un stingător, dar ele nu s-au atinse. De ce? Mercedesul nu se strică? Da, corect, Mercedesul nu se strică. Într-adevăr, țin să menționez o chestie foarte interesantă în dotarea acestui Mercedes și mai exact spațiul ăsta de aici, care are ascuns un spațiu aici jos și în spațiul acesta avem un compresor pentru roți, avem și o soluție. În cazul în care se sparge roata, i-ați introdus soluția și pentru o perioadă de timp, până ajungeți la o vulcanizare, aveți în siguranță, puteți să mergeți fără ca să vă faceți griji de chestia asta. Mașina având 50.000 deja trecute, plasticul ăsta își pierde din culoare. Și pe mine asta chiar mă deranjează, câte un pic își pierde din culoare. Se putea de făcut aici adunga asta să fie un pic mai calitativă. Ușile, în general, sunt destul de grele și se închide ele foarte încet. Într-adevăr, încet, nu pare a fi, nu sună a fi, iată, aici e gol. Aici e gol, da, e ca în ușă, e plin. E destul de plin, înseamnă că e destul de greușoară. Calitatea materialelor care stă pe ușă în sine. Ei bine, sus este un plastic, dar este acoperit cu piele artificială. Nu pot să zic că e din altă calitate, dar e destul de ok. Avem cumva zona asta argintie, tot e plastic, dar e un plastic finuț, plăcut la atingere și arată ca design destul de frumușel. Aici deja avem piele, da, este o piele deja mai groasă, din calitate mai bună și pe mânier tot este piele. Tot e artificială, dar e un pic mai groasă. Asta e foarte fain. Și deja jos, plasticul de proastă calitate, care mai este pus pe locuri în Mercedes. Ei bine, chiar și deflectoarele astea, dar nu știu dacă se numesc deflectoare cumva, dunga asta neagră ca să nu se murdărească mașina, nici nu știu pentru ce e pusă. Ca design, așa neagră, e plastic, dar tot e strâns destul de bine. Dacă ne uităm la ușa din față, la ușa din față e aceeași chestie ca și în spate. Doar că aici deja plasticul nu e la fel de simplu ca și acolo. Aici plasticul deja tot este acoperit cu un pic de piele și e destul de, e cu mult mai plăcut decât acolo. Spații de depozitare aici avem pentru 3 sticle de apă lejer. Într-adevăr, aici e destul de mult spațiu. Îmi place foarte mult că și încălzirea în scaune este setată cumva pe ușă, nu este undeva prin salon, chiar dacă și de acolo putem să-l pornim. La alte dotări mai mari, mai scumpi, mai așa, aici avem și memoria în scaune. La acest model nu avem această opțiune. Iar din interior, vă spun un pic mai târziu. Vreau să vorbim un pic despre motor. În cazul dat avem un diesel de 2.0 cu 163 de cai, se comportă foarte bine, merge foarte bine, chiar nu aveți întrebări și ține de zona de capotă. Vreau să accentuez faptul că motorul e destul de mare, e strâns destul de bine, spațiul văd doar aici în față, pentru că în spate acolo deja totul este acoperit. Îmi place că tot cumva arată destul de frumușel, e destul de faină chestia că cumva au acoperit și zonele astea și acolo și în partea aslaltă. Plasticurile astea se scot foarte ușor, aici sunt 2 clipsuri, ați ridicat și ați văzut tot ce este de desubt. Tot în plasticurile astea cumva s-a pus ca tu să nu stai să scoți plasticul în caz că ai nevoie să încarci acumulatorul. Pentru asta există aici un schimbător care îți deschide cumva limbuța de la acumulator și te-ai încărcat și gata. Aici nu mai ai întrebări. Ca design, mie personal îmi place foarte mult, dacă mie mi-e interesant că toată chestia asta din față, da, e toată din plastic și e un plastic prost. Iată, el hodorogește, el se aude că bați în trânsul ca în tobă, el stă strâns destul de bine, într-adevăr, stă foarte bine strâns. Iată, bara din față deja e un plastic mai dur, nu e plastic moale și asta e foarte bine. Totuși au făcut o de duritate. Salut Toyota, acolo duritate tot. Este numai în visă. Nu-i pe asta. Dacă vorbim de lumini, lumini adaptabile, automatizate, se schimbă zi, noapte, soare, lună, nu contează. Sunt LED-uri
Cu iluminarea, întrebări nu sunt absolut deloc. Mercedesul niciodată nu a avut probleme cu chestia asta. Asta e tot și aveți de făcut aici. Să deschideți, să ștergeți o leacă cu periuța, din când în când mai turnat niște ulei și diesel. Dă-i diesel, că-i dă, frate. Motor bun, putere de ajuns, confort este și îți mai trebuie pentru o viață fericită. Bă, eu am uitat să zic, tipa, că наконец-то ești pusă două amortizatoare aici, normal. Наконец-то deschide asta ușor și nu trebuie să stai, spui biețele celea stânga, dreapta. Bravo, Mercedes! În continuarea temei portbagajului, foarte și foarte inovativ au mers Mercedes la anumite chestii de confort și mai bine zis de simplificarea vieții oamenilor și vorbesc despre culcarea scaunelor din spate. Mercedes pentru asta au prevăzut aici două butoane, în stânga și în dreapta, în care am apăsat și scaunele pleacă și sculcă totalmente. În cumva scaunele culcate, aici avem aproximativ 1000-1200 de litri, dacă nu mă greșesc, poate chiar și mai mult. Super fain, dar era mai bine dacă le făceau să strâng înapoi tot singuri. Dar din păcate asta nu este. O să te rog să rămâi acolo, pentru că trebuie totuși manual să le pui înapoi. Din păcate, modificarea scaunelor din spate nu este posibilă, nu are mai multe poziții, e doar o singură poziție. Dar, totuși, avem ce avem și asta totuși e ok, într-adevăr. Bine, acum mai recent, Mercedesul are chestiuța asta faină și mai exact de tractarea, adică cumva bara de tractare din spate, care la Mercedes este electronică. Și ea iese electronic. Poftim, vreți să tractați ceva? Fără nicio problemă. Vrei să nu fie aici bucata asta de metal. Poftim, el se ascunde înapoi sub mașină și arată foarte, foarte frumos. Inteligent făcut de către Mercedes. Asta chiar mi-a plăcut, destul de fain. Haideți să vedem cum stau lucrurile aici și mai exact deflectoarele astea de aer. Puteți să le regulați, să le închideți sau să le deschideți de aici. Jos avem dotări aici, două încărcătoare pentru telefon și a treilea pentru frigider, în caz că aveți nevoie. Țin să menționez că practic toate intrările de încărcare a telefonului sunt Type-C și nici de cum USB. Bine, totuși suntem într-o eră inovativă, mergem, cumva tehnologiile se dezvoltă. Asta e foarte bine, dar totuși aș prefera să fie măcar un USB în toată mașina ca să puteți să încărcați ceva mai vechi. Bun, și ține de cotiera din spate. Cotiera micuță, destul de comodă, dar iarăși aș fi dorit un pic mai lunguiață, dacă era posibilitatea aceasta, ar fi foarte fain. Din păcate, aici mâna întotdeauna cade în jos. Mai avem și un pic de LED-uri pe la ușă și mai exact fix în manier adaptat un bec de LED care pe timp de noapte luminează în diferite culori care le doriți dumneavoastră. Asta chiar e super, adică mie personal îmi place dotarea aceasta. Atât. Panorama este totalmente pe toată mașina, practic, celor din față, celor din spate. Din păcate, se deschide doar partea din față, aici rămâne mereu închis, dar oricând aveți ocazia să vă uitați la soare. Și cam asta e tot, mergem în față. Mercedesul ne oferă o grămăzenie de dotări. Și mai exact, nu știu, din punctul meu de vedere, parcă ești în avion. Partea asta de controlă e destul de mare și destul de lată, chiar dacă plasticurile, într-adevăr, nu știu de ce, băi, dar făceți chestia asta, o leacă mai tare, uite, e tătă să aude, cred că cu timpul e să drebijească, adică să hodorojească, dar totuși, e într-adevăr e frumoasă, se privește frumos, parcă într-adevăr aici ești, hai, stânga, dreapta, a doua, a treia, 10 turbine pornite, 10 stâns și pe volan fix aceeași chestie, foarte multe butoane. Avem un display inteligent, display-ul ca design foarte, foarte frumos, se încadrează foarte bine în tot ce ține designul Mercedesului, îmi place foarte mult, lucrează foarte rapid, nu are rețineri, dați stânga-dreapta, se mișcă foarte repejor și foarte bine, ascultă de orice atingere. Totodată, aici jos, avem
așa ca un spațiu mic în care se folosește ca un touchpad, ca și la laptop. În fine, cu dânsul noi putem să navigăm stânga-dreapta, dreapta-stânga și în continuare. Nu știu exact deși el e făcut în felul următor, da, e fain, ca dotare, într-adevăr, e faină și e frumoasă și așa mai departe. Dar ca funcționalitate, eu, spre exemplu, știind că pot și de pe volanul de comenzi să fac aceeași chestii și să navig tot aceleași lucruri, îmi pare că chestia asta nu prea este necesară aici. Dar asta este. Pe volan avem două butoane negre. Și mai exact, aceste butoane servesc către controlul din partea dreaptă a display-ului, din partea stângă a display-ului de la șofer, mai exact de unde îți arată viteza și toate ce ține de caracterizările mașinii. Foarte fain, el e tot touch, cu dânsul poți să navighezi în partea asta de display, foarte fain, atât și în partea opusă și ține de display-ul de la șofer. Într-adevăr gândit, îmi place chestiuța asta. Toate panourile și ține de viteză și de turații sunt digitale. Aici avem foarte multe dotări. Telefon, media, GPS, radio, navigație, tot ce ține de călătorii, asistentul care poate să mă ajute cât la parcări așa și la condus, menținerea în bandă, cruise control adaptiv, etc. Sunt o grămăzenie. Îmi place foarte mult că aici noi putem să vedem consumul și consumabilele la mașină, cum ar fi uleiul, soluția de AdBlue, benzină, evident, consumul mașinii în medii, de cât timp mașina lucrează, cât timp a consumat, cât mai avem de parcurs, etc. Super faină treaba asta. În panoul acesta, pe partea dreaptă, noi putem să selectăm să ne arate anumite caracteristici. În cazul dat, la noi acum ne arată centrul de greutate a mașinii și mai exact în timpul mersului, în dependență de cât de mult accelerezi sau cât de puțin accelerezi, să arată câți newton-metri sunt puși pe centrul de greutate. Interesant treaba aceasta. Putem să setăm aici ca să vedem cât mai avem până când să ne alimentăm, consumul, etc. Avem și un cum se citește asta? Afișaj. Așa se scrie, afișaj. Ok. Avem un borderou aici care ne reprezintă un bonus, așa îl numește Mercedes-ul, și mai exact bonusul acesta este prefăcut pentru aceea ca în cazul în care mergeți regulamentar, fără accelerări bruște, un stil de a condus mai liniștit, el îți arată în cazul în care ai un mers așa mai liniștit, cam cât consumă mașina și mai exact cât economisește din consumul acestuia în cazul în care aveți un alt mers. Și mai ne arată nou aici. Avem GPS-ul care ne arată tot aici, nu trebuie să ne uităm în partea asta de display și deja partea de turații. Foarte fain, să nu uităm că nu ultimul timp Mercedes-ul are schimbătorul de viteză aici, testat în partea aceasta. Pentru cei care conduc Mercedes nu zilnic, dar odată la 100 de ani cum sunt eu, pentru mine e destul de confortabil, pentru că aici nu ai nici rutișică, nu ai niciun schimbător. Schimbătorul stă aici și e destul de comod. Dar în schimb, hai că aprindem avaria sau că aprindem ștergătoarele, toate sunt stabilite în partea stângă și ele sunt făcute destul de inteligent. Într-adevăr, sunt foarte comode. Se înțelege tot din primele toate desenele care sunt aici, e destul de clar. Lumina adaptabilă, putem să o reglăm. Lumina a salonului, destul de ok, se poate modifica și ca culoare și ca tot ce ține de chestia asta. Și aici avem destul de mult loc, într-adevăr avem loc în cotiera asta. Iarăși, două intrări de încărcare a telefonelor și ambele sunt Type-C. Spațiu foarte mult, e tare adânc și e destul de larg. Asta e chiar de lăudat. Într-adevăr, super treaba asta. Și ține de aerocondiționat, este o climă, lucrează perfect. Navigarea în display este tot foarte simplă. Aici avem careva butoane care ne permite să pornim aerocondiționat, să punem încălzirea la oglinză în față, în spate, ventilarea, în care direcții să ne sufle, etc. Și restul sunt butoane de navigație tot în display. Display-ul este touch, după cum ați observat, dar totuși avem și câteva butoane de ajutor. Tot ce ține de cruise control avem pe stânga, tot ce ține de muzică avem pe partea dreaptă.
Ce ține de dotări, cam asta e tot. Așa. Ei bine. Să încerc să poziționez în felul următor. Deci, 3, 2, 1. Osută. Reacționează la start, chiar la start, reacționează un pic întârziat, dar are o dinamică destul de bună. Chiar vreau să spun că dinamica mi-a plăcut. Într-adevăr, e destul de ok. Nu știu exact, după secunde mi s-a părut cam mult. Dacă sincer, mi s-a părut în jur de 12 secunde. O să vedem deja în video cum asta o să arate. Și acum aș fi dorit să încerc încă o dată aceeași chestie, doar că în regim confort. Nu cred că ar fi o mare diferență, precum că de obicei aceste regimuri se diferă mai mult și ține de suspensii, nu și în cadrul de cutie. Și din cauza asta, cred că la capitolul ăsta nu o să fie mare diferență, dar totuși, haideți să vedem. Avem un haideți să ne schimbăm în confort. Așa, ne-am setat în confort. Imediat să ne luăm și poziția. Da, nu în ultimul rând, avem un senzor de citire a semnelor și mai exact, datorită la GPS, mereu ne anunță de care este limita de viteză permisă pe un sector de drum și de fiecare dată când se încalcă această permisiune, cu părere de rău, el ne face un sunet care să ne dea de înțeles chestia asta. Ei bine, avem 0, 3, 2, 1. O sută. Nu știu, poate acum s-au comportat altfel. Sunt două măsurări, o să vedem ambele cum s-au diferențiat deja aici jos, undeva o să fie secundele. Deci, suntem la drum. Ce ne arată nou Mercedesul la drum lung? Păi, în primul rând, faptul că avem câteva regimuri, sport, confort, eco. În regimul confort, suspensia într-adevăr se comportă foarte, foarte moale. În general, motorul nu iubește turații la acest regim. Și într-adevăr, mersul însuși a mașinii e destul de confortabil. E moale, chiar și la deznivelări, da, la gropi. El toate le înghite foarte, foarte bine cel. Stă foarte bine pe traseu. Volanul ascultă practic instant. Un pic ai întors, imediat te-a ascultat. Cu asta, într-adevăr, nu sunt probleme. Tot ce ține de senzori, de cruiz adaptiv, de ținerea în bandă, sunt porniți practic non-stop. Se pot dezactiva, desigur. De fiecare dată diferite cumva notificări îți vin. Ai depășit limita de viteză, nu te-ai ținut în bandă, ești prea aproape de o altă mașină. Tot asta el te anunță. Ai senzația că nu ești în mașină, dar ești într-o joacă, știi? Adică cumva mereu ceva îți apare, mereu ceva să fii atent, să nu adormi la drum, etc. Asta, pentru mine, persoană care de fiecare dată conduce mașini mai puțin dotate de anumite chestii de genul, e deranjant faptul că dintotdeauna ceva se aude. Iarăși, tot asta se poate de închis. Setările pentru acest automobil sunt foarte multe. Într-adevăr, în display ai intrat și ți-ai setat tot absolut. Poți vedea și presiunea în roți, poți să-ți pui să fie un mers mai moale, mai agresiv, mai cum îți place ție. Oglinzile tot sunt adaptabile. În momentul în care mergi cu spatele, cu reversul, ele se dau un pic mai jos. În caz că mergi în față, se ridică înapoi. Tot în oglinză avem și senzori care ne arată, avem mașini alături,
sau nu avem senzori în față, în spate, care la fel ne avertizează dacă suntem prea aproape de automobil sau prea departe de automobil. Tot asta este inclus și ne se pare că asta e foarte corect din punct de vedere a securității. Ei bine, geamul din spate se vede foarte bine, în oglinda retrovizorii eu văd foarte, foarte fain. Însuși oglinda este de calitate, eu observ că e foarte calitativă. E chiar dacă poate vizual nu pare a fi mare, dar redă absolut tot. Adică eu văd foarte, foarte bine oglinzile, puțin cam mici. Eu m-am așteptat pentru un crossover să fie mai mari, dar totuși sunt poziționate bine, se vede totul foarte bine, nu necesită de fiecare dată cumva să mă mut în stânga, în dreapta ca să văd cumva să văd mai bine sau mai larg. Asta e super ok, mie asta chiar îmi place. Acum haideți să vorbim un pic despre tot ce ține de consum, da, și de consumabile la un Mercedes. Ei bine, să știi că Mercedesul este o clasă mai înaltă de automobile, adică eu mă refer în comparație cu Dacia, Renault, Citroen, etc., etc. Totuși, cumva, deservirea unui Mercedes presupune costuri adăugătoare, adică totuși e destul de scumpșor la deservire, cere investiții. E și normal, totuși până la urmă primește o mașină de clasă mai înaltă și normal să fie mai scump. Dar, ce ține de consum? Aici cumva variază foarte mult. Independență de mers, evident. Totuși, la momentul actual, avem parcurs cu acest automobil aproximativ 70 de kilometri, iar calculatorul de bord nou ne spune că la momentul actual avem un consum de aproximat de 8,1 litri la 100 de kilometri. Pentru un motor diesel de 2.0 este un consum adecvat. Într-adevăr, este un consum ok. La drum lung, el scade și chiar la 6 litri. Foarte eficient și foarte bine pentru un motor diesel. Totuși, nu avem foarte multă putere. Avem un 163 de cai, dar pe locuri undeva nu se ajung, într-adevăr. Dar să nu uităm că suntem într-un crossover, avem o mașină care cântărește aproximativ o tonă 700, o tonă 800. Concurenții sau rivalii principali la acest automobil ar fi un BMW, dacă mă știți, X3, un Audi Q5, Volvo XC60, da? Care, iarăși, pe piață, Mercedesul, dacă nu mă greșesc, practic se ține într-un preț cu Volvo, posibil Volvo și un pic mai ieftină, dar Mercedesurile se țin destul de scump și ține pe piață. Dar despre prețuri o să vorbim un pic mai târziu. Iar dacă se merită cumva să te mai uiți la concurenții lui, eu aș spune și da și nu, cumva. Pe de o altă parte, noi avem Volvo, da, care undeva poate că e mai sigură, undeva poate că e mai dotată, da? Avem BMW-ul care mai mult putere acolo lecuțică, da? Suntem o lecuțică mai pe sport. Avem Audi-le care nu pot să zic că are și el motoare destul de bune și ține de compartimentul sport, adică îți dă putere, are și el confort, dar totuși cumva Audi-le pe lângă Mercedes nu e departe, într-adevăr nu e departe, dar de costuri diferă destul de mult. Totuși Audi-le face parte din VAG Group și asta schimbă anumite chestii. Pedala ascult foarte bine, mie asta îmi place foarte mult. Foarte mult. Noi avem acum, mergem cu o viteză de 95%. Printre altele, zgomotul din interior, cumva cum se aude zgomotul în exterior, nu, adică izolare de fonic este, dar aș prefera un pic mai mult. Dar e ok, e destul de ok. E destul de ok. Se conduce chiar foarte, foarte, foarte ușor. La drum lung fiți atenți să ne adormiți. Pentru că e confortabil, e destul de confortabil. Aici mai avem careva dotări de care nu prea am stipulat un pic mai devreme, în care avem o cameră de spate la parctronice anexat. Avem un butonul M care ne permite să folosim pedalele din spatele volanului. Reamintesc că aici avem o cutie cu 8 trepte plus 1, adică 9 viteze.
Cumva, eu ultimul timp observ că practic mulți producători încep să pună cutii cu mai multe viteze. Presupun că asta se face din considerentul cumva ca să economisească la consum. Într-adevăr, motorul nu storează foarte mult. La viteza de 100 la oră, eu sunt în a 7-a treptă de viteză, am o turație de 1600-1700 de turații. Și destul de ok. Motorul nu se forțează, într-adevăr nu se forțează. Îmi place că e moale, el așa merge în trânsul, parcă ești așa, știi, în mare, cumva parcă ești pe o corabie așa mai mică și putești într-una. Foarte faină treaba asta, îmi place foarte mult. Totuși, am vorbit astăzi despre Mercedes, un Mercedes superb. Mie personal și celor de la Moldrive mi-a plăcut foarte mult și prezintă aceste automobile. Ei bine, nu prea am menționat de faptul că pe piață un asemenea automobil se găsește aproximativ între 40-50 de mii. De ce este atât de mare raza asta de preț? Din simplu motiv pentru că sunt diferite complectații. Aceasta fiind un AMG, totuși costă mai scumpșor. Iarăși, puteți să găsiți asemănător, dar să nu fie AMG, să fie chiar și mai simplu, îl găsiți în 42-45 de mii cu siguranță. Nu se știe dacă cu același kilometraj, desigur, dar se găsește. În diferență de concurență lui, care același BMW X3, care costă astăzi în jur de 37-39 de mii, eu nu știu dacă e mai ok să dai pe un BMW 37-39 de mii sau e mai ok să dai un 45-50 de mii pe Mercedes. Cu toată lumea știm că Mercedesul totuși dă un stil aparte de, știi cum te simți tu, șef. Nu gopnic, nu știu, de asta pațan prin oraș, auie și așa mai departe. Mercedes totuși e pentru persoanele care deja au un statut, deja știi cine e el în viață, nu mai trebuiește nic, el vrea doar confort și multă putere. Noi vă mulțumim, cu voi a fost Moldrive, atenție la drum!